Seria Regăsirea puterii interioare, autodevalorizare, umbra rușinii și a perfecționismului. Episodul 1. Vocea care spune, nu sunt suficient. Există o voce tăcută, aproape invizibilă, dar mereu prezentă. O voce care nu strigă, ci șoptește în cele mai vulnerabile momente. Nu e destul. Puteai mai bine. Alții reușesc, tu nu. Aceasta este vocea rușinii. Vocea care a învățat să locuiască în tine atunci când ai fost comparat, criticat sau făcut să crezi că iubirea se dă doar celor perfecți. Cândva ai fost un copil plin de viață, spontan, curios, liber, dar lumea ți-a spus că bucuria ta e prea multă, că emoțiile tale sunt greșite, că trebuie să te conformezi, să te controlezi, să fii cum trebuie. Și în încercarea de a fi acceptat, ai început să te micșorezi. Așa s-a născut vocea care spune, nu sunt suficient. Nu din realitate, ci din comparație, dintr-un sistem care a uitat că valoarea nu se măsoară, ci se simte. Autodevalorizarea nu este lipsa încrederii, este un act subtil de autotrădare, un refuz inconștient de a te vedea așa cum ești, pentru că undeva adânc ai fost făcut să crezi că trebuie să meriți iubirea, dar iubirea nu se merită, se recunoaște și tot ceea ce ai căutat la ceilalți, validare, confirmare, admirație, nu erau altceva decât reflexii ale propriei tale neputințe de a te onora. Perfecționismul este masca acestei răni. În spatele vreau să fiu mai bun, se ascunde adesea nu cred că sunt destul de bun. Și astfel alergi între scopuri, idealuri, validări, sperând că într-o zi vei ajunge acolo. Dar acolo nu există, pentru că nu poți ajunge la ceea ce ești deja. Adevărata vindecare începe atunci când încetezi să mai alergi. Când stai cu tine, cu tot ceea ce ești, cu fricile, cu rușinile, greșelile și dorințele tale, când spui, da, și eu am rănit, și eu am greșit, și totuși merit iubire. În acel moment, vocea care spune, nu e suficient, se liniștește, pentru că ea nu avea nevoie de luptă, ci de ascultare. Vocea rușinii nu e un dușman, ci un copil care strigă după acceptare. A fi suficient nu înseamnă a fi perfect, înseamnă a fi întreg, cu umbre, cu vulnerabilități, cu dorințe neîmblânzite. Înseamnă să te vezi cu ochii iubirii, nu ai frici. Când te privești cu compasiune, se întâmplă o alchimie subtilă, rușinea se dizolvă în înțelegere, perfecționismul se transformă în prezență și tot ceea ce credeai că e lipsă devine profunzime. Adevărata valoare nu se construiește, ea se amintește și în clipa în care o recunoști în tine, încetezi să mai ceri lumii dovada că existi. Pentru că tu ai fost mereu suficient, doar că ai fost învățat să te îndoiești, iar acum e timpul să-ți reamintești.